Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindenea ești și toate le plinești, Vistierul Bunătăților și Dătătorule de Viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, Bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție ca unui stăpân, noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit, nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemam. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, căci Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unei am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât drept ești Tu întru cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu. Că iată, într-o fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea, că iată, adevărul a iubit cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropii mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucuroase vor oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inima curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept noiește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea Ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Că de-ai fi voi jertfă ți-aș fi dat, ardele de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoire a Ta, Sionului, și să se zidească zidurile Ierusalimului.
Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și ardeile de tot. Atunci vor pune pe altarul tău viței. Vaiet și amar este plânsul lui Cain, care și-a omorât pe fratele său, și păcatul cel blestemat și pe noi ucigași încearcă să ne facă. Doamne Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Pentru ce să urăsc pe fratele meu, sora mea, pentru ce să-l dușmănesc chiar dacă îmi stă împotrivă? Este blestemul uciderii lui Cain care ne pândește să ne înghită și pe noi. Doamne, izbăvește-mă de grozavul păcat al uciderii. Doamne, să mă înfricoșeze blestemul lui Cain. Doamne, să aud vaietul plânsului morții. Doamne, să mă opresc și să iert pe fratele meu. Doamne, chiar dacă mi-a greșit, să-l iert. Doamne, dacă eu i-am greșit, să mă ierte. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Păcatul ne-a rupt firea bună creată de tine, Doamne, și așa în noi este mereu războiul morții, și cu aceasta de la naștere ne luptăm în cântarea de Aliluia. Doamne, o travă groaznică este mânia asupra fratelui meu și venin ucigător este supărarea ce în mine fierbe și în suflet și în trup. Doamne, ajută-mă să ies din războiul mâniei. Doamne, potolește-mi focul supărării. Doamne, fă să-mi văd mai întâi greșeala mea. Doamne, fă să-mi văd slăbiciunea mea. Doamne, dă-mi tăria să iau totul asupra mea. Doamne, ridică-mă iarăși la chipul de rai. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. O negură diavolească vrea să-mi întunece mintea, să-mi ia voința cea bună, și ca în plasa unui păianjen nevăzut, cu o travă a dușmăniei, mă las mușcat uitând de Aliluia. Doamne, Tu care ai creat lumea cu chipul păcii și al vieții nemuritoare, dar îngerii căzuți și omul și chipul uciderii au adăugat. Doamne, rădăm Duhul dumnezeiesc al păcii. Doamne, să nu pierd lumina vieții. Doamne, ridică-mă din prăpastia morții. Doamne, să tremur de frica uciderii. Doamne, să-mi fie aceasta îndreptarea mea. Doamne, scoate-mă din nebunia ce m-a cuprins. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă ca să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. S-a îndrăcit Cain când a gândit și a înfăptuit omorârea fratelui său Abel și a înnebunit de ziua și noaptea îl făcea. Îl muncea amarnicul păcat lipsit de Aliluia. O groaznică nebunie a vrăjmășiei, mâniei, supărării și răzbunării asupra fratelui meu, surorii mele, că duce la uciderea ce strică chipul vieții. Doamne, să mă îngrozească nebunia uciderii. Doamne, izbăvește-mă de această nebunie demonică. Doamne, ajută-mă să-mi potolesc supărarea. Doamne, rătăcește focul răutății din mine. Doamne, vreau să alung din mine orice vrăjmășie. Doamne, încerc să făcăduiesc în făptuirea acestora. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Doamne Iisuse, care ai iertat pe toți cei ce te-au răstignit, ajută-mă și pe mine să iert pe fratele meu, ca iarăși să pot cânta Aliluia. Preasfinte Duhule Sfinte, care arzi și curățești toate răutățile făpturilor, ai milă și de mine să nu rămân în stricăciunea mea ce mă bântuie. Doamne Iisuse, cu ajutorul Tău voi birui. Doamne Iisuse, mi-e rușine de slăbiciunea mea. Doamne Iisuse, nu mă las însă de ea. Doamne Preasfinte Duhule, ai milă de mine. Doamne Preasfinte Duhule, nu mai vreau să te batjocoresc. Doamne Preasfinte Duhule, scoate-mă la limanul vieții.
Doamne Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Părinte Dumnezeule, iubire absolută, cum să mă mai numesc eu fiul tău cel creat? Dacă pierd tocmai chipul iubirii, mă întorc la tine, Părinte, ca fiul cel desfrânat în cântarea de Aliluia. Doamne, dacă n-aș avea răutatea în mine, nici fratele meu, nici eu nu ne-am fi învrăjbit. Dar eu sunt cu adevărat începătura cea groaznică a răului. Doamne, plâng răutatea din mine. Doamne, cer iertare pentru păcatul meu. Doamne, recunosc că eu sunt prilejul vrajbei. Doamne, recunosc viclenia din mine. Doamne, știu că eu trebuie să fac începutul iertării. Doamne, știu că de la mine trebuie să pornească împăcarea. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Îngerii căzuți din cer n-au putut strica și ucide lumea până nu au însămânțat păcatul în omul Adam. Și iată, Doamne, înfricoșătoarea moarte și ucidere prin om s-a făcut fără cântarea de Aliluia. Doamne Iisuse, prin întruparea Ta pe pământ, moartea ai biruit și pe Adam ai iertat, și noi toți oamenii, prin chipul Tău, putem birui boldul uciderii și al morții. Doamne, mă recunosc stăpânit de ucidere, Doamne, mă recunosc un aducător de moarte. Doamne, păcatul lui Cain vrea să încolțească în mine. Doamne, nu mă lăsa să cad în groaznica prăpastie. Doamne, nu vreau să mă fac lăcaș demonilor. Doamne, vreau să opresc orice lucire diavolească. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Eu trebuie să fac mai întâi iertarea, eu trebuie mai întâi să prefac învrăjbirea din mine iarăși în iubire. În mine trebuie să recâștig chipul vieții nemuritoare în cântarea de Aliluia. Chiar dacă fratele meu aparent rămâne în supărarea sa, eu trebuie și mai mult să scot din mine orice dușmănie și să primesc ca pe o vrednică pedeapsă certarea lui. Doamne, luminează mintea. Doamne, deșteaptă-mi cugetul înțelegerii. Doamne, îmi recunosc răutatea din mine. Doamne, vreau să cer iertare tuturor. Doamne, eu să fiu cel mai mic. Doamne, eu să mă consider cel mai de jos. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Unde ești Tu, dreptatea morții și uciderii? Unde ești Tu, dreptate ce poate îngădui distrugerea vieții și a păcii? Unde ești Tu, dreptate ieșită din păcatul fără cântarea de Aliluia? Doar singurul Dumnezeu, cel fără de păcat, poate judeca, dar judecata sa este iubirea și dreptatea sa este mila și iertarea. Doamne, știu că nu am nicio dreptate. Doamne, știu că răutatea mea nu are niciun temei. Doamne, îmi recunosc vicleșugul. Doamne, supărarea mea este iubirea de sine. Doamne, mânia mea este dorința de stăpânire. Doamne, răzbunarea mea este rușinea mea. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Oricât rău mi-ar face fratele meu, eu nu trebuie să-i răspund tot cu răutate, ci să opresc uciderea sa cu închinarea iertării mele în cântarea de Aliluia. Orbirea și iertarea trec peste orice dreptate și așa răul se oprește și nebunia uciderii se risipește și lumina cea de taină dă viață. Doamne, ce fericire este ieșirea din răutate! Doamne, ce bucurie aduce iertarea! Doamne, este o adevărată naștere din nou! Doamne, este o adevărată baie sfântă! Doamne, este o curățire de duh dumnezeiesc! Doamne, este o înviere
după răstignirea morții. Doamne Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Groaznica furtuna supărării, mâniei și răutății împotriva fratelui meu, mai întâi în mine se pornește și fulgere și trăsnete de furie îmi rup mintea și inima mea, ce nu mai pot cânta Aliluia. Doamne Iisuse și Duhule Preasfinte, nu vă scârbiți de slăbiciunea mea, că iată-mă eu cel căzut mă ridic cu hotărâre dârză să mă plec cu iertare fratelui meu și să primesc de voie iertarea sa. Doamne, ce groaznică furtună este supărarea mâniei! Doamne, ce trăsnete cutremurătoare sunt dușmăniile! Doamne, vreau să opresc orice răutate! Doamne, făgăduiesc să ies din căderea mea! Doamne, nu mai vreau să batjocoresc chipul iubirii! Doamne, ajută-mă cu tăria ta! Doamne Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Furia supărării și învrăjbirii o fac furie împotriva răutății mele și așa cu închinare mă plec iertării, strigând din răsputeri în mine. Doamne, nu vreau să fiu ucigașul fratelui meu, ci să cânt Aliluia. Toți sfinții din cer și de pe pământ, vă rog din adâncul ființei mele, ajutați-mă să ies din întunericul păcatului morții. Sfântul meu înger păzitor, Sfântul meu patron, nu mă lăsați pradă pieirii amarnice. Doamne, alergăm la ocrotirea Maicii tale, Doamne, alergăm la mijlocirea sfinților tăi. Doamne, nu te scârbi de slăbiciunile noastre. Doamne, mai îngăduie-ne și nu ne pedepsi. Doamne, peste păcatul nostru tot mai încercăm îndreptarea. Doamne, credem în milostivirea Ta peste toate. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. O preasfântă treime, Dumnezeul vieții nemuritoare, Părintele iubirii necuprinse, Fiule dragostea cea peste orice dreptate și Duhurile preasfinte, mila cea neîmpuținată, dăruiește-ne binecuvântarea cea dumnezeiască a iertării și împăcării, ca ieșiți din prăpastia morții să cântăm Aliluia. O preasfântă treime, Dumnezeul vieții nemuritoare, Părintele iubirii necuprinse, Fiule dragostea cea peste orice dreptate și Duhule preasfinte, mila cea neîmpuținată, dăruiește-ne binecuvântarea cea dumnezeiască a iertării și împăcării, ca ieșiți din prăpastia morții să cântăm Aliluia. O preasfântă treime, Dumnezeul vieții nemuritoare, Părintele iubirii necuprinse, Fiule dragostea cea peste orice dreptate și Duhule preasfinte, mila cea neîmpuținată, dăruiește-ne binecuvântarea cea dumnezeiască iertării și împăcării, ca ieșiți din prăpastia morții să cântăm Aliluia. Pentru ce să urăsc pe fratele meu, sora mea, pentru ce să-l dușmănesc, chiar dacă îmi stă împotrivă, este blestemul uciderii lui Cain care ne pândește și să ne înghită și pe noi. Doamne, izbăvește-mă de grozavul păcat al uciderii. Doamne, să mă înfricoșeze blestemul lui Cain. Doamne, să aud vaietul plânsului morții. Doamne, să mă opresc și să iert pe fratele meu. Doamne, chiar dacă mi-a greșit să-l iert. Doamne, dacă eu i-am greșit să mă ierte. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ca și Cain, un ucigaș al fratelui meu. Vaiet și amar este plânsul lui Cain, care și-a omorât pe fratele său și păcatul cel bestemat și pe noi ucigași încearcă să ne facă. Doamne, Dumnezeule, izbăvește-mă să nu fiu și eu ucigaș ca și Cain.
al fratelui său.